Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vom face două feluri de mâncare pentru acești porci, pentru a crește mult mai bine și mult mai repede. Haideți să vedeți cele două feluri de mâncare care le facem pentru ei. Pentru primul fel de mâncare pentru porci, să facem un amestec, să ne iese niște concentrate foarte bune pentru creșterea porcilor. Avem nevoie de porumb, grâu, urz și floarea soarelui. Și acum să vă spunem și fiecare dintre ele, adică porumbul, grâu, urzul și floarea soarelui, ce vitamine și ce nutrienți conține fiecare în parte. Porumbul conține vitamina A, B1, B2, B3, B5, B6, bogat în aminoacizi. Grâul conține vitamina E, vitamina B, minerale, fier, magneziu, zinc. Urzul bogat în fibre alimentare, proteine, beta-caroten, vitamina B5, vitamina C, vitamina B12. Iar floarea soarelui, vitamina E, fier, zinc și acizi grași poliinsaturați. Acestea toate le vom amesteca într-un vas mai mare și le vom amesteca bine pentru le-a putea măcina. Deci puserăm porumbul, grâu, acum acest orz și floarea soarelui. Floarea soarelui, din câte văzurăți, avem doar o jumătate de găletuță de floare, pentru că nu trebuie să punem prea multă la acest amestec. Din câte se vede, le amestecăm bine și acum vom merge să le măcinăm. Vom pune în moară și vom da drumul. După ce măcinarăm acest amestec de cereale, ia uitați-vă și dumneavoastră, ne iasă un concentrat pentru creșterea porcilor, foarte bun. Și vom merge la porci și le vom pune să mănânce, să vedeți ce bine mănâncă acest amestec de cereale. Și după rămâneți cu noi să facem și felul de mâncare al doilea și vă arătăm și acolo ce folosim la tot pentru creșterea porcilor, la al doilea fel de mâncare, pentru a crește foarte bine. Pentru al doilea fel de mâncare avem un amestec de cereale de porumb cu grâu și vom folosi 50 de grame de drojdie proaspătă. Această drojdie proaspătă o putem pune la porci ca supliment în mâncare pentru a crește și a se dezvolta mult mai bine și mult mai repede. Și vom începe cu acest supliment pentru porci și pentru purcei, dar purcei trebuie să aibă undeva de la 8 săptămâni în sus să putem să le punem această drojdie proaspătă în mâncare, ca supliment, pentru dezvoltarea lor mult mai bine și mult mai repede. Și pentru purcelul de la 8 săptămâni în sus punem 10 grame de drojdie dintre asta proaspătă și după ce le punem cam o lună de zile, în jur de o lună de zile, așa până să crește și să dezvoltă mult mai bine, vedem cam câtă uroaie mănâncă într-o zi, adică dacă mănâncă aproape 1 kg sau 1 kg de uroaie, punem în uroaiele alea care le dăm într-o zi
Nu le facem amestec de drojdie proaspătă pentru o săptămână sau pentru timp mai îndelungat, pentru că această drojdie proaspătă, dacă nu o mănâncă în ziua respectivă, se mucegăiește și nu mai este bună pentru consum. Această drojdie, adică acest supliment alimentar în mâncare din drojdie, îl vom administra la porc, să zic așa, maxim 3 luni de zile, adică nu le dăm mai mult de 3 luni de zile. Și când depășesc 30-35 de kilograme în ăștia 3 luni de zile, le mărim doza, adică le punem mai mult de 10 grame per bucată la porc. Hai să o amestecăm și să vedeți cum procedăm noi. Să putem să amestecăm bine această drojdie proaspătă, trebuie să punem un pumn sau 2 pumni de uroaie într-un vas, orice vas, nu neapărat, uite, am eu o cântiță la îndemână, să o formăm foarte bine. Pentru că dacă o punem în tot vasul, poate nu se fărâmă bine și rămâne undeva mai multă sau mai puțină și e bine să fie egală în toată mâncarea. Deci noi o formăm în acest amestec de cereale, porumbul cu grâu amestecat, și o formăm bine să nu rămâie coculașe de drojdie. Și o amestecăm să nu rămâie nimic, adică să facă exact cum sunt uroaiele și după ce o amestecăm bine, o vom împreuna în cântița de 5 kg de uroaie. Adică 5 kg ca volum, nu ca greutate. După ce s-a amestecat foarte bine, adică aproape că nici nu se mai cunoaște unde fucă, să facă exact cum sunt granulele acestea de porumb cu grâu, o vom pune înapoi în gărătuța aceasta și le amestecăm. Ne luăm o găleată mai mare ca să putem să facem amestecul bine, pentru că fiind cântița prea plină, nu putem să amestecăm bine până la fund. Și aici amestecăm foarte bine. Să se amestece uroaiele primele care le amestecarăm cu această drojdie. Să fie la fel peste tot, adică nu un porc să mănânce un cocoș de drojdie neamestecat bine și unul să nu mănânce deloc. Să mergem să le punem să mănânce. Acum le punem la porc să mănânce. Din câte vedeți, noi le dăm o masă de lucernă pe zi, adică ori scoatem afară la verdeață în lucernă să mănânce, ori le tăiem și le dăm înăuntru în coteț. Acum le aruncasem mai devreme niște lucernă și de-aia văd că nu se grăbesc să vie la uroaie, dar încep să vie. Ce să văd la uroaie acolo și am venit la mine și s-au învățat să iese la în plimbare, pe care se duseră la uroaie, tăbărărea acolo pe șgheab, nu mai pleacă. Deja plecară toți, dau de gustul la uroaie, la mâncare care o facem pe fiecare zi. Cam asta este, dragi prieteni, cu cele două mâncări care le făcurăm, cele două feluri de mâncare care le făcurăm pentru porci. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, un comentariu. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Salutare!